acum și ziua mea și eu i-am cerut lui bărbatul meu, știi? I-am cerut Ce? I-am cerut să facă și mie un cadou. Și știi ce cadou a zis că îmi face? Nu știu. O mașină. O mașină, hă? Da, o mașină. I-am dat și păsărică pe treaba asta. O mașină e mișto, fată, ce ai? Și ție? Și eu i-am cerut cadoul lui bărbatul meu să-mi facă și el mie. Sărăntoc, el mai cu păsărăcie, așa, știi? I-am zis, fă mă și mie un cadou ca să măcar să mă țină tot anul, dacă nu faci cadouri de fiecare dată, să mă simt și eu bine, știi? Să-mi faci și mie surprize, așa. Fă-mi un cadou să mă țină tot anul și gata. Și ce ți-a oferit? Și mi-a făcut. Un calendar mi-a oferit.